bucur să te întâlnesc la săptămâna NZ. Bună, Adela, bine ai venit! Mi-a atras atenția această ușă pivotantă. Ia, hai să o deschidem. Îmi place mânerul acesta cu LED, dar și suprafața așa foarte mare. Spune-ne mai multe. Da, ușile astea pivotante au venit din nevoia clienților de a avea un gol destul de impresionant pe zona de intrare în locuința personală. Da? Sunt niște uși, au adâncimea constructivă de 113 mm. Asta înseamnă că izolația din interior ne permite să atingem un standard de casă pasivă, adică 0,76 este coeficientul. Am înțeles. Ele se pretează foarte bine pentru arhitectură contemporană. Da, da, așa este. Și am văzut că fața acestor uși poate fi personalizată, nu? Da, ele sunt placate și sunt fabricate din aluminiu, dar peste aluminiu, pe lângă foarte multe modele care le putem executa pe această compoziție de aluminiu, avem și varianta de a le placa cu sticlă sau cu diferite materiale compozit. Unde se fabrică ușile acestea? Ușile se fabrică în Grecia. În Grecia și aici se aduc pe bază de comandă? Da, noi ne ocupăm de distribuția pe România, avem și o rețea de parteneri în România, 14 parteneri mai exact. Dar ne ocupăm și de partea de montaj, partea de etanșare. Interesant. Și cum procedează omul? De exemplu, vede cineva așa ceva. Știu că de obicei arhitecții recomandă, nu? De obicei arhitecții, da. Așa. Dar clientul, dacă observă, ne scriu foarte mulți clienți, ne cer oferte de preț pe baza unor dimensiuni de pe planul de tâmplărie sau planul de arhitectură al casei. Noi putem să creăm o ofertă personalizată în funcție de dimensiune, de accesorizare. Ușa poate să fie accesorizată cu un mâner mai special, să zic, un mâner ascuns cum este acesta, iluminat cu LED. Mi se pare foarte elegant, nici nu-ți dai seama că e mâner. Da, da, păi de asta este un mâner ascuns. Se poate personaliza cu mâner din aluminiu sau din inox, mâner care are control acces cu amprentă vizibil, sau chiar un mâner care are control acces montat în spatele mânerului, astfel încât să fie la fel ascuns, pentru clienții care vor minimalism, să zic așa. Care e cea mai mare ușă pe care ați montat-o? Noi am montat o ușă de 3,20 m ca și înălțime, pe o lățime de 2 metri, dar se poate executa și până la 4 metri. Wow! Deci nu ai probleme să duci mobila în casă? Nu mai există problema asta. Nu? Da, așa este. Cât timp durează de la comandă până la livrare? De la plasarea comenzii finale, după măsurători, maxim 8 săptămâni. 8 săptămâni e un termen foarte rezonabil. Da. Și partea asta de montaj, de ce este atât de importantă? Aluminiu știm cu toții că este conductor termic. Ușa are un termomodul în interior, este umplută cu spumă, dar contează foarte mult partea de etanșare între ușă și perete. Și e foarte important un montaj profesional în precadru. Dacă vrem să atingem un standard de casă pasivă, doar în precadru o să reușim să facem chestia asta. Și etanșarea la fel, trebuie făcută în mod corespunzător, cu benzi etanșare, barieră de vapori, spumă sau bandă precomprimată, depinde de cerințele arhitecturale ale locuinței. Cine sunt oamenii care se uită la astfel de uși, în afară de cei care sunt direcționați de către arhitecți? Din experiență, ce ai observat? Din experiență, clienții care comandă ușile de genul acesta sunt clienți care vor exclusivitate, vor produse care nu le are chiar toată lumea. De asta sunt și la costuri, sunt mai ridicate, ca să zic așa. Dar ușa devine tot mai populară pe piață. Avem și un sistem mai subțire ca și acesta, la 8 cm, unde prețurile sunt la jumătate. Și ce îi face pe oameni să vină dincolo de statut? Păi, pur și simplu faptul că e diferită?
e diferită, e ceva nou, apărut, adică... Și care se pretează cu o arhitectură mai actuală, nu? Da, arhitectura trebuie să fie mai modernă, minimalistă. De multe ori chiar se poate camufla, nu? Cu fațada. Da, se poate placa cu diferite materiale, inclusiv alucobond. Și chiar și pe aluminiu noi putem să furnizăm plăci din același model, să zic așa, care vor fi integrate într-un sistem de fațadă ventilată. Astfel încât intrarea va fi un tot unitar, ca să zic așa. Adică nu o mai vezi? Nu mai vezi, e camuflată. Da. Care e cea mai specială ușă pe care ați făcut-o în România? Ce placare ați făcut mai specială? Placarea cu sticlă, asta a fost la exterior? cerută. Da. Placare cu sticlă, securizată, vopsită pe culoare negru. Și apărea ca o oglindă, nu? Apărea de la distanță ca o oglindă neagră, iar mânerul iluminat cu LED era conectat la un senzor de prezență, astfel încât de la distanță nu știai exact pe unde trebuie să intri în locuință, dar la 3 metri de ușă se aprindea mânerul și atunci cumva erai direcționat că acolo este... Ți se dădea un indiciu. Corect. Bravo, felicitări! Mă bucur că am descoperit aceste produse, nici nu mă așteptam să fie și integrate în conceptul de case pasive sau eficiente energetic. Da, ele sunt integrate în acest sistem și se pot integra inclusiv în casele inteligente. Tocmai pentru că au această... Au sisteme de deschidere electrice, au sistem de deschidere cu control acces, amprentă, tastatură, inclusiv recunoaștere facială. Și atunci le fac mai deosebite. Da. Mulțumesc frumos! Cu mare drag!